Mergem acum, oameni buni, într-o călătorie spectaculoasă contra cronometru cu prietenul nostru, dr. Mihail Pautov. Scopul, prelevarea unui ficat și implicit salvarea unei vieți. Vreau să vă spun că aceste imagini sunt incredibile și vreau să le urmăriți ca să vedeți ce face doctorul Mihail Pautov, prietenul nostru. Salutare, oameni buni! Astăzi vă iau cu mine într-o călătorie specială, pentru că astăzi mergem la o prelevare sau o recoltare de organe. O să vă povestesc mai multe pe drum. Acum suntem la Fundeni, plecăm cu ambulanța spre aeroport și de acolo cu elicopterul spre Târgu Mureș. Mai bine trecem de pasaj și facem dreapta acolo și urcăm tot pe podul Băneasa. Bă, nu, aici... merge pe aici. Da, e foarte bine. Ba, da, știu eu. Da. Cum se face cu asta? Așa, acolo. Wow! Uneori, un organ se poate strica și nu mai funcționează. Și singura șansă a acelui pacient de a trei este să îi înlocuiești acel organ. Ei, oamenii când se gândesc la transplant de organ, au impresia că tu scoți organul ăla de undeva dintr-un frigider și îl pui. De fapt, procesul este mult mai complex. Ai nevoie de un program de transplant, o agenție de transplant care coordonează, practic, pe fiecare om cheie din acel program. Iar asta înseamnă că tu trebuie să ai undeva într-un loc un donator în moarte cerebrală, adică creierul lui nu mai există, el este mort, dar inima încă îi bate și pompează sânge în organe. Iar acesta este practic un gest nobil și ultimul gest al acelui om de a-și dona organele. Și prin acea donare el poate salva câte? Până la 7 vieți. Într-un bloc operator. Donatorul, am spus mai devreme, este pe masă și echipa se pregătește să se intervină. Deci primul pas este de a deschide pacientul și de a verifica demnitatea organelor și desigur să nu aibă vreo neoplazie pe care nu am văzut-o la analize. Ok, hai să vedem ce se întâmplă. Doctor, ficatul este bun. Mai durează maxim 3 ore de aici încolo și cu 2 ore zborul. Ok, acum știu și ei că ficatul este bun și vor chema primitorii, îi vor pregăti pentru operație și să-i dăm drumul. Practic, ce vedeți acum este întreaga echipă în acțiune. Unul din medici sparge gheața, echipa care este la propriu în operație și mobilizează organele și le pregătesc pentru recoltare. Iar în spate sunt anesteziștii care, practic, mențin funcțiile vitale ale bolnavului, îl fuzează, îl ventilează în așa fel încât organele să se mențină în starea lor naturală până când vor fi recoltate. Acum ați scos ficatul și ce îi faceți? Acum îi mai facem niște ajustări, potriviri, pentru a fi pregătit pentru implantare. Ok. Un ambalaj steril în 3 sași steril. Ok, în final, asta a fost aproape tot. Ficatul a fost recoltat, pus la gheață în lădița frigorifică și acum decolăm înapoi spre București. Totuși, 6 ore jumate pentru o procedură foarte complexă, nu? Adică, practic, iei un ficat dintr-un corp și l-ai într-un alt oraș în 6 ore. Da. Cum te simți după recoltarea asta? Mă simt că exact. Pentru asta îmi dăm aici. Da? Da. Hai să lăsăm asta să facem o poză, nu? Hai să facem o poză, da. Ce ai cu tine? Ciao! Salut! Ciao! Mulțumim! Pa, pa! Ciao! Haideți!
Ok, asta a fost. În principiu, așa se face o prelevare hepatică. Vă mulțumesc că ați urmărit acest video și nu uitați să dați subscribe și like pe YouTube. Excelent. Deci dacă se aude afară? Da, normal. De-aia nu se aude sirena, gen că vorbești. Nu. Ok. Foarte tare, doctorul Mihail Pautov, oameni buni, ca să vedeți că nu vine să vorbim despre, doar despre leaguri, Băbești și despre tot felul de mici lucruri aici la emisiune. Omul ăsta face niște lucruri fabuloase. V-am arătat misiunea la care a participat, este prietenul nostru, căutați-l pe Instagram, pe Facebook, pe YouTube, Mihail Pautov. Doctore, oriunde ai fi, te pupăm și ne e dor de tine și te așteptăm joia viitoare aici la emisiune. Îți mulțumim mult, ne bucurăm să avem așa prieteni aici la emisiune. Yeah.